Totul despre cafea astăzi. Istoria cafelei, tipuri de cafea, informații și curiozități despre cafea. Istoria cafelei merge în urmă cu aproximativ 1000 de ani. Legenda spune că totul a început într-o regiune a Etiopiei numită Cofe. Un cioban a observat că animalele sale deveneau mai active, mai agitate și nu dormeau noaptea după ce mâncau fructele unei anumite plante. Este vorba despre o cireașă pe care caprele o mâncau cu plăcere, pentru că, de fapt, asta este boaba de cafea, sâmburele unui anumit soi de cireșe. După descoperirea făcută de cioban, un călugăr din zonă a fiert boabe de cafea și a observat că a putut sta treaz întreaga noapte. În lume există două mari tipuri de cafea, Arabica și Robusta. Cei mai mulți dintre cultivatori preferă să planteze cafea Arabica. Arabica numără aproximativ 200 de subspecii de plante. Are mai puțină cafeină decât alte specii de cafea. Este un sortiment cu arome fine și cu un gust ușor de recunoscut. Robusta este un sortiment de cafea mai puțin aromat și cu un gust mai amar. Conținutul de cafeină este mult mai mare. Se folosește predominant la producerea de cafea solubilă. Desigur, calitatea cafelei depinde de foarte mulți factori. Este foarte important locul în care se cultivă planta. De asemenea, contează felul în care boabele sunt depozitate după cules. Nu în ultimul rând, calitatea cafelei este dată de procesul prin care boabele trec până când ajung la consumator. Brazilia ocupă locul întâi în lume în ceea ce privește producția de cafea. Este vorba despre o treime din producția mondială de cafea. Brazilia este urmată de Vietnam. A fost realizat un studiu, ale cărui concluzii sunt îngrijorătoare. Încălzirea globală pune în pericol diversitatea genetică a plantelor din specia Arabica din Etiopia și țările din jurul său. Un alt studiu, publicat în noiembrie 2017, confirmă ideea conform căreia consumatorii de cafea au o sănătate mai bună decât a celorlalți oameni. Printre beneficiile aduse de consumul moderat de cafea, adică nu mai mult de 3-4 ceșcuțe pe zi, se numără longevitate mai mare, aport crescut de vitamine și minerale, creștere mai mică în greutate odată cu îmbătrânirea, digestie mai bună, un risc mai mic de a face anumite boli, diabet de tip 2, Parkinson, Alzheimer, boli cardiovasculare, boli hepatice și chiar cancer. Iată câteva curiozități despre cafea. Cu mult timp în urmă, triburile est-africane mâncau boabe de cafea. Le amestecau cu grăsimi animale. Războinicii mâncau acest amestec înainte de a pleca la luptă. Știau deja despre cafea că oferă consumatorilor o doză mare de energie. Beethoven devenise obsedat de cafea. Pentru fiecare ceașcă de cafea pe care o bea, acesta folosea întotdeauna exact 60 de boabe. La capitolul vânzări, cafeaua este al doilea cel mai căutat produs din lume, imediat după ulei. În urma cafelei, la mică distanță, vine Coca-Cola. 65% dintre băuturile servite la micul dejun conțin cafea. Cobilua, numită și cafeaua milionarilor, este un tip de cafea deosebit care se vinde la prețuri uriașe. Aceasta nu este culeasă de pe plantă, ci din excrementele unui animal. Civeta de palmier mănâncă boabele de cafea coapte, dar nu le digeră decât parțial. O enzimă din tubul digestiv al civetei reduce gustul amar al cafelei. Cea mai scumpă cafea din lume este Black Ivory. Aceasta este obținută din boabele de cafea înghițite, digerate și eliminate pe cale naturală de elefanți. Cafeaua devine mai puțin amară și capătă arome de ciocolată și fructe datorită faptului că este înghițită de elefanți la oaltă cu banane, trestie de zahăr și așa mai departe.
Dacă vreți să gustați o asemenea cafea, trebuie să mergeți la hoteluri de 5 stele din Maldive, Thailanda sau Abu Dhabi. Mai există în Statele Unite un local numit The Elephant Story, unde se prepară cafeaua Black Ivory. Cei mai mari consumatori de cafea din lume sunt finlandezii. În medie, un finlandez adult bea cam 27,5 kg de cafea pe an. Cum se prepară cafeaua? Cafeaua poate fi preparată prin multe procedee. În funcție de zonă, popoarele au diverse obiceiuri. Preparată la ibric este probabil cea mai veche dintre metode și încă se mai folosește în țări precum Turcia, Arabia și Grecia. Cafeaua mai poate fi preparată la filtru, la presa franceză sau espresso. Espresso are, la rândul său, mai multe variante. Cafe americano, cappuccino, cafe au lait, mocha și ristretto. Recomandări de cafea? Eu sunt băutor înrăit de cafea. Aș putea spune chiar dependentă de cafea. De 15 ani beau Lavazza Crema e Gusto, preparată la cafetieră moca. Totuși, când merg în vacanță, am fost în Spania, în Italia în ultimii ani și nu am servit decât cafea ristretto. Este o cafea extrem de concentrată, cremoasă, aromată, cu un gust minunat. Pentru prepararea ei se folosește doar jumătate din cantitatea obișnuită de apă. Nu am cum să fac recomandări. Știi de ce? Pentru că mă cunosc pe mine. Nimeni nu mă poate convinge să îmi schimb preferințele în ceea ce privește cafeaua. Dar să vedem. Ce preferi? Cafea boabe sau cafea măcinată? Pare o întrebare simplă, însă mie îmi place mult să mă complic și să mă explic, după cum îmi reproșează mereu familia. Vei vedea imediat de ce spun asta. Aveam vreo 19 ani și eram îndrăgostită lulea de un băiat. Faptul că nu eram prieteni mă ținea în tensiune și îmi punea nervii pe jar. O prietenă a bunicii mele, în complot cu mama, mi-a propus să-mi ghicească în cafea, să aflu dacă tipului îi place de mine și dacă vom deveni prieteni. Nu băusem niciodată cafea până atunci. Mi s-a părut foarte amară, dar ce nu face o tânără îndrăgostită pentru a-și alimenta fanteziile? Le-am lăsat să îmi prepare cafeaua și am băut aproape până la ultima picătură din ceașcă. Nu m-am împrietenit niciodată cu acel băiat, însă am devenit imediat dependentă de cafea, de licoarea magică, după cum îi spun eu. Pe atunci, lumea cumpăra cafea boabe și o măcina acasă. Noi aveam o râșniță veche, manuală. Până măcinai cafeaua pentru un ibric, îți trecea pofta. Dar cafeaua proaspăt măcinată nu se compară cu nimic. Tinerii nu prea știu asta. Ei sunt obișnuiți să ia totul de-a gata. În goana noastră prin lume, în vârtejul vieții, ne rămâne tot mai puțin timp să ne gândim la unele lucruri. Să deplângem, de exemplu, chinurile pe care unii le îndură pentru ca noi să ne petrecem viața având tot mai puține griji, savurând plăcerile care ni se oferă. Câți dintre noi se gândesc la munca depusă de cei care aduc grâul de pe ogoare până la pâinea caldă, gustoasă pe care o mâncăm la fiecare masă? Câți dintre noi își amintesc faptul că zahărul nu crește în pungile din supermarket? Sau că vinul limpede și aromat din pahare a ajuns la noi după ce mulți oameni și-au adus aportul? Eu sunt dependentă de cafea. Ador gustul ei amar și mirosul care mă trezește din somn. Totuși, nu mă gândesc niciodată cum a ajuns acea cafea în ceașca mea. O pregătesc și o savurez pe îndelete, fumând 2-3 țigări, fără să știu și fără să îmi pese prea tare că sunt oameni care se chinuie, care se îmbolnăvesc și chiar mor pentru ca eu să mă delectez în fiecare zi cu cafea. În Indonezia, de exemplu, pe plantații, printre arbuștii de cafea mereu verzi, se ascunde un șarpe veninos, bine camuflat și foarte rapid. Un șarpe care poate provoca hemoragii și chiar moarte culegătorilor ghinioniști. Și nu sunt puțini cei care nici nu au timp să-și dea seama cu cine s-au întâlnit mânuțele lor harnice în timpul culesului. Abia când durerea își face simțită prezența, lucrătorul de pe plantație știe că în frunziș stătea pitit un șarpe arboricol verde, o viperă cu buze albe. Tremere surus albolabris. Cam ăsta-i numele.
Ce să spun? Bună dimineața la cafea! Băutori din toată lumea, băutori de cafea, desigur, vă invit să țineți un mic moment de reculegere în fiecare dimineață, înainte de a sorbi din cafeaua fierbinte și aromată, pentru toți cei care și-au pierdut viața, ca nouă să nu ne lipsească acest drog în ghilimele. Să aveți o zi bună și vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la final.